Salutare dragilor și bine v-am regăsit la un nou episod. Aici Robert de la Dubițarii Motocicliști și Iasmina este în spatele camerei, vă salută și ea. Iar în videoul de astăzi o să vorbim despre acest supercharger de la EcoFlow, mai exact comandat de la EcoFlow România. Este un încărcător de la alternatorul mașinii, mai exact al dubiței noastre. De vreo 7-8 luni de când a apărut pe piață, a explodat, este o mega schimbare în ceea ce privește încărcarea power station-urilor EcoFlow din seria Delta, pentru că doar cele din seria Delta pot fi încărcate cu acest supercharger de la alternatorul mașinii. Da, poate vă întrebați, da, ce ești sponsorizat sau de ce ne prezinți acest produs? Nu, din păcate spun, nu sunt sponsorizat, dar îmi face plăcere să prezint produse care mie îmi inspiră încredere și care vor face viața mai ușoară, mai exact viața de pe drum, că o să începem să călătorim din ce în ce mai mult și vreau să mă asigur că o să am în permanență power station-ul încărcat. După cum știți sau nu știți, eu dețin un EcoFlow Delta 2, l-am cumpărat acum 2 luni când am cumpărat și mașina. În aceste 2 luni am tot pregătit dubița, recent am fost plecați în primul test cu ea, am fost plecat 6 zile, 1760 de kilometri prin Slovenia, Austria, Ungaria. Găsiți toate aceste clipuri deja pe canal. Dar cum ziceam, astăzi vorbim despre acest încărcător de la alternatorul mașinii. Hai să-l și desfacem, că este neatins. Trebuie să vă spun că e greu. Deci, coletul e greu, pentru că produsul în sine are undeva la vreo 2,5 kg și mai vine cu niște cabluri țapene. Dar vedem imediat ce avem înăuntru. Vine împărțit în două. O lăsăm deoparte. Avem două cutiuțe. Una așa și una așa. Bă, dar sunt pachetate bine de tot. Uai, ce fain se deschide. Lăsăm cutia mare deoparte, să vedem ce avem în cutia mică. Este sigilat. Da. În cutia mică avem o carte de instrucțiuni și produsul în sine, care, da, robust. Ceva aliaj din ăsta de aluminiu, foarte, foarte țapăn. Aici avem un port pentru cablu de internet și, bineînțeles, butonul de pornire. Asta e ceva modul pentru Wi-Fi. Iar aici avem porturile pentru cabluri. Aici avem cele două semne sau logo. Unul este o mașină și celălalt este un power station, un Delta EcoFlow. Aici o să vină cablu de la bateria mașinii conectat, respectiv dincoace cel care vine din power station. Și au mufe diferite, intrări diferite. Iar dincoace, tot așa desigilăm, iar ambalat foarte fain. Tada! Avem cablurile. Sunt două cabluri, unul mic, unul mare. Bun, avem cablu lung, care am înțeles că are în jur de 5 metri. Ăsta vine conectat la bateria mașinii. Mai exact, cablul ăsta vine exact pe bornă. Aici există o siguranță de 125 de amperi. Se deschide cutiuța asta și conectăm efectiv cablu în continuare aici. În partea asta avem cablu mic. Asta e partea care intră în stația de curent și asta este mufa care intră aici. Tot ce e de făcut, plusul pe baterie, minusul pe masă, undeva pe cadrul mașinii sau pe minusul de la baterie, trase cablurile, conectate cele două mufe, plus una în stația de curent și verificăm dacă are ultimul update făcut, recunoaște aplicația acest alternator și e gata de funcționare. Cum funcționează? Păi folosește curentul extra pe care îl produce alternatorul mașinii. De obicei, alternatoarele
diferă ca și putere. Eu cred la Opel Vivaro că e undeva la 150 de amperi. Deci ăsta în maxim scoate 800 de W. Până la 800 de W. Bineînțeles că puteți încărca și cu 2, 3, 400 de W. Ideea e că la cei 800 de W undeva la 63 de amperi, dacă nu mă înșel. Deci dacă alternatorul mașinii scoate undeva la 150 de amperi, ăsta în maxim consumă, suge cum ar veni vreo 63, deci mai rămâneți cu vreo 85-90 de amperi. E pentru consumatorii mașinii, tot ce înseamnă far, încărcarea bateriei și așa mai departe. Eu am cumpărat acest încărcător la alternatorul mașinii pentru a înlocui acest cablu care vine în pachet cu stația de curent, brichetă la 12V, mufă XT60 sau XT60i. Cu asta poți încărca de la bricheta de mașină până la 100 de W, până la 8 amperi. Ai 3 variante, 4 amperi, 6 amperi, 8 amperi. Aia vine undeva la 60 de W, 80 de W, 100 de W. Noi în tura asta de test, de care v-am zis mai înainte, am folosit exclusiv încărcarea de la brichetă. Noi nu avem panou solar, probabil nici nu o să vreau să-mi pun, pentru că ăsta va înlocui tot ce înseamnă încărcare. Gândiți-vă că EcoFlow Delta 2 are o capacitate de 1000 de Wh, undeva la 83 de amperi, deci nu este o capacitate foarte mare. Dacă folosești la laptop care îmi consumă undeva la 50-100 de W în momentul în care editezi, dacă mai folosești, nu știu, un fierbător la 500 de W, poate să mai faci un sandwich cu un sandwich maker la 700 de W, mai merge încălzitorul pe motorină care o consumă și el câțiva W și așa mai departe, consumul se adună. Și tot ce se consumă pe parcursul zilei, mai ales peste noapte, a doua zi pornești mașina, dacă pleci undeva și faci un drum, cu atât mai bine, dar partea bună e că de la 0 la 100, bineînțeles folosit la maxim, se încarcă undeva la o oră și un sfert, o oră 20. Eu zic că nu o să descărcăm aproape niciodată stația de curent până la 0. Poate peste noapte o să rămânem cu 45-60%, dimineața ne trezim, dăm ok la mașină, numai bine pornești mașina, lași să meargă la relantiu 15-20 de minute, ți-ai făcut toată treaba, ți-ai încălzit ceaiuri, ți-ai făcut tot ce ai tu nevoie de consumator dimineață și încarci înapoi la 70, 80, 90%. Pe lângă faptul că îți încarcă foarte repede înapoi stația de încărcare, încă un atu mare pe care îl are acest încărcător la alternator, e că poți inversa de unde să vină curentul, în ce direcție. Deci, dacă tu iei din bateria mașinii, din alternatorul mașinii mai exact, spre EcoFlow și îți încarci, fix așa bine poți din aplicație să dai reverse și îți ia curentul din stația de curent și ți-o dă spre bateria mașinii. Poate din vari motive rămâi fără baterie la mașină, e slabă, ceva se întâmplă, ai dat inversare și ți-o salva situația, poți porni mașina și merge mai departe și îți rezolva problema. Plus mai are o funcție de a păstra bateria în condiții bune, că așa ne și zice, 3 în 1, Battery Charge and Care Solution. Da? Deci îți și menține bateria. Cred că tot ce ne mai rămâne de făcut este să vedem cum putem monta pe mașină, la baterie, cablurile să fie tot în regulă și să facem câteva teste. Am uitat să vă arăt cutia micuță cu accesorii, placa de prindere și șuruburile. Șuruburile de montură și asta e un dispozitiv foarte important care nu trebuie pierdut. Cu asta se scoate cablu din mufă. După ce vin băgate mufele aici, asta vine introdus undeva așa, faci un click și după aia se pot scoate cablu. Deci asta să nu-l pierdeți că nu mai iasă după aia mufa. Am ajuns aici în față la mașină, am scos acel cauciuc și am desfăcut șuruburile deja aici. Am vrut numai să vă arăt cum e tabla asta. Și dacă o înlătur, uitați ce avem acolo jos. Deja am scos și acest plastic. Eu din ce știam, la mașină normală aveai una pe plus, una pe minus. Uitați-vă câte mățăraie sunt aici. Și acum eu trebuie să văd unde mă pot lega. Aici, din ce văd, fiecare pleacă circuit separat. Și aici ar mai fi loc de două, că aici am și loc de cablu. Și eu mă gândeam, având și șurubul, piulița asta generală aici, să mă conectez cu cablu cu plusul direct aici,
îl scot prin locașul prin care îmi permite aici și atunci să ies undeva, nu știu, undeva în zona asta, cumva, sub picioare și să merg pe sub banchetă încolo. Acum întrebarea e, oare să fac două găuri aici în tabla asta, în ușiță, și să fac cu scula asta chiar cât e strict cablu și să fac unul în partea de plus și unul în partea de minus, sau cel mai bine e să fac una singură undeva în zona asta, mai centrală, că uite, cu asta pot să merg încolo și cred că o să ies în colțul ăsta. În zona asta cred că fac o gaură strict în tabla aia, fac aici o gaură și ies și cu minusul și cu plusul pe aici și mă duc în spate aici între banchete undeva. Bun, am revenit în spate pentru că nu știu unde să-l montez, că e mare și am crezut că am acces undeva pe lângă scaunul șoferului, dar din păcate nu prea am acces acolo și nu știu, mă gândeam că poate aici în zona asta undeva să-l prind, așa, pentru că stația de curent mi-e aici, e frigiderul, EcoFlow și încălzitorul pe motorină. Atunci poate ar fi ok și ăsta să fie undeva în zona asta. Singura chestie care am văzut-o la alții și nu știu dacă s-o schimba ceva în timp sau nu, acest buton trebuie apăsat de fiecare dată când vrei să încarci, în sensul că pornești mașina, în momentul în care intră curent în încărcător de la alternatorul mașinii, apeși pe buton și se activează. Și am văzut că mulți se plângeau cumva de sistemul ăsta, că nu poți să-l pornești din aplicație. Tu nu poți stai la volan cu telefonul, pornești dispozitivul și el îți încarcă. Unii, de exemplu, l-aveau montat în spate, unde aveau sistemul de baterii și tot. Și zicea că trebuia să pornească mașina, să coboare, să meargă în spate, să apese butonul și apoi începea încărcarea. Încă netestându-l, nu știu dacă e așa sau nu, dar dacă e așa, atunci, nu știu, destul de nașpa un pic, că de-aia și vreau cumva să-l am în cabină, că să am control de acolo, dar cel mai probabil o să fie aici. Aș vrea întâi să conectez încărcătorul direct la Power Station, să vedem dacă trebuie să-i facem un update sau ceva. Odată băgăm cablu aici, o singură variantă are, doar cu el în jos. Băgăm aici, iar dincoace, la fel cum am zis, o singură variantă, cel cu desenul cu EcoFlow. Uite aici. Dar înainte să îl pornesc, să vă arăt treaba cu cheița, că v-am zis că altfel nu puteți să scoate această mufă de aici. Are o mică teșitură și vine așa. Apăsați un pic, face click și iasă mufa. Deci asta foarte valoros. Bun. Și acum să pornim stația. Ne indică culoarea roșie, că nu este conectat la nimic. Am intrat în aplicație. Teoretic ar trebui să dăm aici New Device. Add. Turn on Bluetooth. Alternator charger, da, 1360, dăm pe el. Trebuie să-l conectăm la o rețea Wi-Fi. Mi-au găsit rețeaua din casă. Își descarcă ceva, se vede aici unde arată 2, că se încarcă. Și e gata. Aici avem acel reverse charge și ceva battery maintenance. Da? Mai rămâne doar să-l montăm, că deja ne prinde noaptea, nu știu dacă mai fac asta sau rămâne pe alte zi. Până la urmă, cred că cea mai bună variantă e să-l montez aici. Așa că o să dau două găuri, să prind placa aici. Două. Suportul e gata și acum cu cele două șurubele să prindem. Acum l-am prins provizoriu cât să-mi trag cablurile și să-mi fac setup-ul
piulițele dincolo nu le pun pentru că teoretic astăzi îmi vine curierul cu încă o rolă de carpetă. Vedeți că toată duba e carpetată cu acest gri fain, această pâslă, și am mai comandat acum încă un sul, e 2 metri pe 2 jumate și atunci vreau să închei ca să fie totul finalizat și după aia o să fie definitivate și cele două șuruburi. Cablu general, plusul minusul, o să îl trec pe aici și în partea asta altă iasă cablu, să-l trec pe undeva pe după frâna de mână și aici jos în partea asta, că v-am zis că probabil aici o să fac o gaură în acea carcasă, cutie, capac de metal. Cu plusul o să merg spre plus la baterie și cu minusul o să-i dau undeva un șurub autofiletant. Am văzut că am loc aici pe cadru, să văd dacă am acces, îi dau acolo una. Mă mai gândeam aici la o variantă, să-mi dau o gaură undeva aici și să trec cablu pe aici, să scot pe sub burete și să îmi intre în ușa metalică, dar să nu blochez materialul ăsta ce-mi vine aici, ca să pot să am acces în caz de, nu știu, poate pot să schimb bateria cât de curând, că sincer nu știu câți ani are și ce viață mai are și poate o să am nevoie să am acces iară și atunci să-mi fie mai ușor să umblu. Cred că mai degrabă cu cutter-ul. Neavând flex, lucrăm cu ce avem. Dar e bine și așa ce a ieșit. Am avut nevoie de această intrare. Puteam, bineînțeles, să dau doar o gaură aici. Doar că atunci, dacă trebuie să ridic capacul, cum v-am zis, să schimb baterie sau ceva, trebuie ori să mă chinui să țin cumva capacul ridicat, ori de fiecare dată să decuplez firele în caz de, nu știu, am nevoie ceva acolo, să mai conectez. Așa, doar intră pe lângă. Uite, ceva de genul o să fie. Acolo. Și aici intră astea. Frumos. Uite așa. Uite, așa. Na, bun, hai că până la urmă, într-un final, cred că am găsit varianta care rămâne aici la baterie. Cablu de plus, până la urmă, l-am mutat aici, în exterior, că aici era inițial gândit de mine. Asta e prinderea principală ce ține toată placa asta. Am făcut variante că l-am scos pe aici, am făcut variante că l-am scos pe aici. Și după aia am văzut că am aici un șurub, care e pentru asta gândit, încă o prindere extra. Așa că l-am prins aici, îl duc pe aici prin spate. Aici o să se întâmple, acum fiind pe plus, să-l acopăr ca să nu cumva să fac scurt din greșeală de masă. Aici o să rămâne acoperit. Aici o să conectez plusul și masa până la urmă am prins-o pe minus, la baterie. Tot m-am uitat pe aici pe la cadru, nu am acces. Este ceva șurub chiar sub, dar cum zic, nu am acces să mă bag sub mașină, așa că rămâne pe baterie. Și o să mergem imediat în spate să conectăm și restul cablurilor. Am pornit mașina mai înainte pentru că am umblat la borne, mi s-a resetat ceasul și toate alea pe acolo. Am pornit totul în regulă, face contact bine, nu sunt probleme. Am adus și Power Station-ul EcoFlow Delta 2 jos pentru că l-am avut în bloc, l-am încărcat aseară. Nu am știut dacă o să mai ies azi afară să mai continui lucrările sau nu. Și l-am folosit sus, am zis să-l mai descarc, am mai umblat la laptop, am mai încărcat un alta, deci acum este full 100%, dar am aici această aerotermă ca să facem un pic de consumator, să-i scădem din baterie și să vedem cum încarcă acest încărcător de la alternator. Acum, cu toate oprite, o să și mufez tot. Aici este cablu, l-am înfășurat și am lăsat doar cât să îmi ajungă aici sus. O să-l și mufăm la mufa cu mașina. Bun. Următorul este cablu mic, care de asemenea îl mufăm la locul lui.
Bun, făcut click. Îl mufez la găurica lui. Bun, a intrat perfect. Înainte de a porni mașina și alternatorul, prima oară să pornim EcoFlow, care ne indică că este 100%. Acum vreau să intru pe aplicație. Aici în aplicație deja îmi arată volții, că mi-e conectat la baterie. 0 W pentru că este oprit. Ăsta îi start working de fiecare dată când pornește mașina automat. Eu nu vreau treaba asta acum. Aici îmi zice atenționare, car battery port under voltage. Și îmi zice că avem o eroare, car battery port under voltage. Set the start voltage according to the car engine voltage. Înainte de a face orice, acum am intrat încă o dată în aplicație și văd că avem o nouă versiune, așa că îi facem un update și așteptăm. Aici ne și zice că să avem update-urile făcute atât la Power Station cât la sculă, la încărcător. Bun, update successfully, bun. Mă duc să pornesc mașina, aici momentan e roșu. Vedem ce se întâmplă după ce pornim mașina. Bun, hai că i-am dat de cap, am intrat în aplicație. Îmi zicea under voltage pentru că mașina fiind oprită, bateria avea 12 volți. Bun. Aici se poate seta de la câți volți să înceapă să încarce. Mie mi-a setat momentan pe 12,5. Aici câți watts să bage. Momentan mi-a pus pe 150 de watts pentru că am băgat aeroterm, așa hai să-mi fac un pic de consum. Aeroterm am dat-o pe maxim. Momentan avem un consum de 569 de watts și 150 bagă alternatorul. Aici vedem alternatorul. Mașina momentan bagă 14,2 volți. Hai să intrăm pe aplicația lui Delta. Deci mă arată așa. Output, consumul adică 567 de watts și intrare 150 și am 96% baterie. Bun. Hai să creștem acum încărcarea alternatorului pentru că deja e 96%, merge cu 570 de watts consumul. Intrăm aici, dăm pe output, hai să zicem că dăm 1 la 1, dacă el consumă acum 570, hai să încărcăm cu 600, 550, 600, să vedem ce se întâmplă și cu voltajul și cu tot. Și momentan încarcă cu 600 de watts, alternatorul mașinii bagă 14 volți, deci acum avem o intrare mai mare decât consumul. Vedem aici, 600 intrare, 574 consum. Da, ideea e că merge. De dragul testului i-am dat maxim 800 de watts, o coborât la 13,8 încărcarea momentan la relantiu, dar ideea e că încarcă. Oricum când bateria e aproape full, e greu să încarci cu așa mulți watts. Noroc acum că am consumatorul ăsta. Bine, noi pe ăsta nu vreau să-l folosim, l-am cumpărat în ideea să-l folosesc undeva setat la vreo 170-200 de watts consum, dar da, e de jucărie, bagă încet. Asta dacă stai la camping undeva și ai curent la discreție, atunci eventual poți să-l folosești. Dar noi o să folosim încălzitorul pe motorină. Bun, ideea e că merge la 800 de watts. Bagă în maxim. Și acum hai să vedem o chestie, dacă îi dăm, de exemplu, așa moderat, 300 de watts. Vedem cum crește înapoi voltajul mașinii, vedeți? 14,2, 14,1 cu 300 de watts. Bine, dragilor, cam despre asta a fost și acest clip, despre acest încărcător de la alternatorul mașinii de la EcoFlow. V-am zis, eu l-am cumpărat de la EcoFlow România, doar acolo l-am găsit pe stoc în România, a costat 1670 de lei, ceva de genul, momentan e 15% reducerele, de la 1960 de lei sau ceva de genul. Bine, dacă
cumva vă hotărâți să vă achiziționați și voi, intrați la ei pe site, vedeți ce mai au pe acolo. O să ne vedem curând pentru că plecăm într-o tură undeva prin țară, nu știm exact pe unde, dar urmează să plecăm peste vreo o săptămână. Astăzi este 19 decembrie, o să plecăm undeva prin 26, cred. Dar stați cu ochii pe canalul nostru, pe Lucifer Videographer. Eu sunt Robert și vă salut. Ciao!